Dar eu, băi, la совести fac. La совести, pizda în urmă, mă, la совести fac în pizda, mănita, eu, bля. M-a scos, nacu, suca, eu pe la coniuc, nacu. Băi, tu când vii, aveai ce-ți facă. Tu, вообще, bля, козел ești, du-te, nacu. Du-te în pizda în urmă. Băi, ți-a spus, băi, eu când mă întâlni, tu te duceai la Cernev călare cu coapă. Ce zic? Și tu ai zis că ai ceva în pâș. Dar eu zic, o eu am. Și ai zis că și eu te nima pe tine. Dar eu niciodată n-am. Da, eu deși nu, eu deși te nima pe tine, când vine cu călare cu apă de la fântână. Apă și au spus. Și, nu, da, eu am zis ceva, vorbă așa, nu, da, este variantul ăsta. Nu, Mihai Nicolae, nu. Fut una mâine. Ia ascultă. Să-ți fut una. Eu pot să fut una, ies pe ușă și mă scurt. Știeți-i. Dar nu Mai curat aici, da? Da, nici și bun. Așa? Eu e cu șef cu mai mult. Apa așa e. Dacă vorba aia sunt, da? Dacă rup curca, Mihai Nicolae. dacă rup curca s-au spus că e rup curca, Mihai Nicolae. e bine pula. Mihai Nicolae. Ai putut-o? Prin care? Cincea? Să le muriesc. Auzi, Mihai Nicolae. Pute-o când nu e lucru cu cințe. Mai fut una. Pute-o din garnizon. Câte lucruri pe cințe când nu fac pușcărie. Dar nu trebuie să fac pușcărie. Nu, dar eu precis că o fac, dar o fac așa ca creanus natră în boga. Pute-o din garnizon. Ieși din casă. Ieși, am zis. Ieși, am zis. Ieși! Ieși, am zis. Știeți-i. Pus mâna. Ieși, Pus mâna pe ieși. Dacă mă stau și eu te-am crăbă, mă, de așa mă. Știeți-i. Ui. Eu stau și când că te închizi, mă, vrei? Dacă mă stau și când că te Știeți-i animalelor. N-ați cuțitul ai pulă beritului. Și de Ieși! Ieși din casa mea! Ieși! Ieși! Să! Pizdes! Să nu te vadă mii de aici, nu mii, să milion de ani! Fute-o! Ieși! Păi fut-o, e închis, mă, dar să mai fut. Ieși, am zis! Ieși! Ieși! Dar tu la mine o gradă n-ai și căuta! Nici la mine n-ai și căuta! Fute-o! Hai! Topă! Nu uite-i topa. Nu, drum. Nu uite-i topa. Hai, gata. Și topa. Hai, fugi. Care topa? Fugi. Hai, întoarce pe drum. În drum aici am o gradă. Îmi dorești. Nu încolo. Dar nu întoarce. Dacă Auzi? Băi, nu mai izghi. Băi, nu mai izghi. Și asta e izgheas? Cineva mai pizduos, nacui. Păi topa. Hai, fugi. Uite-i topa. Știi ce înseamnă topa? Hai, Știi ce înseamnă topa? Ha? Tu știi ce înseamnă topa? Pulă belite. Știi ce înseamnă topa? nu mai izghi. Ce-ți da? Măta? Băi, vă aude mahala, Așa ui. dată în viață, vreau să fac de mult închis, doamne. Topa. Tu știi ce înseamnă topa?
A? Hai, Bă, topa, știi să dăm topa. A? auzi? Băi, vă aude mahala, băi, pul belite. Tu și... Tu vorbești cu... Tu Cine vorbești cu noi? Topa. Auzi? Ești la Cobâlca, ori unde ești? Dar tu nu te gândești că te întâlnești cu... Și cu Vania. Cu Sheila. Și ești în pulă nu e dacă mă întâlnesc cu Vania. Pulă, te spizești pe tine, pulă. Topa. El, topa. Care topa? Tu știi ce înseamnă topa? Când îți fut una mușat topa, să arătă. Pulă, beletă. Și înseamnă topa? Și ești la pușcărie și așa. Ui. Dar eu mă duc aici. Fără de să da. Nu spun că e topa. Fujan. Tare mă Gata, gata. Все. Drum bun cu cărai bătut. gata. Atât. Apoi, dar tu de asta vorbă să uiți. Gata, все. Să uiți, topa. Și uite cărarea mea. Uite cărarea mea. Uite